Cred că ești dependent de a lua mereu de la început. Eu am 23 de ani, am fost foarte pasionat și prins în toată călătoria aceasta despre dezvoltare personală. Ca foarte mulți oameni mi-am dorit să devin o versiune mai bună a mea. Așa că am urmărit nenumărate videoclipuri pe YouTube, am citit cărți de dezvoltare personală, m-am uitat la podcasturi, am început să merg la sală, să fac sport, am început să-mi construiesc obiceiuri, mi-am șters rețelele sociale, le-am instalat iar, apoi le-am șters iar și sincer am luat-o de la capăt de mai multe ori decât pot să număr. Pentru foarte mult timp am crezut că problema era lipsa disciplinei, dar de curând mi-am dat seama de ceva. Cred că eram dependent de senzația unui nou început, pentru că fiecare zi de luni părea un nou început, iar dopamina pe care mi-a dat sentimentul acela era la cel mai mare nivel. Fiecare lună părea o altă șansă să devină în sfârșit persoana care voiam să fiu, nu mai zic de 1 ianuarie de un nou an. Un nou început, deja mă gândeam cum o să fiu după câteva luni de zile, după care o să fac la perfecție în fiecare zi toate obiceiurile pe care voiam să le fac. Mâncam sănătos zi de zi pentru nu știu câte luni de zile sau nu știu câte săptămâni. Mergeam la sală, totul părea perfect și tot acest nou început mă făcea să mă simt de parcă deja am făcut ceva. Așa că încercam de fiecare dată un nou program de antrenament, o nouă rutină de dimineață, iar fiecare plan nou îmi oferea speranța că de data asta chiar o să reușesc. Și în primele zile mă trezeam de vreme, mâncam sănătos, mergeam la sală, eram productiv, totul părea să meargă perfect, până când nu mai mergea, pentru că se întâmpla să sar peste un antrenament sau să mănânc ceva ce nu era în plan, sau pierdeam o zi întreagă stând pe telefon și dând scroll pe TikTok. În loc să continui pur și simplu a doua zi, mă convingeam că trebuie să iau de la capăt și îmi spuneam lucruri de genul de luni mă apuc serios sau rutina asta nu funcționează, am nevoie doar de un plan mai bun. Dar iată ce am realizat, de cele mai multe ori problema nu este planul. Problema este că renunțăm în momentul în care lucrurile încetează să mai fie interesante. Iar toată generația asta, cum se spune generația Z, este foarte dependentă de lucrul ăsta. De a lua de la început, de a da loc-in. Lucrurile sunt plictisitoare. Este plictisitor să faci aceleași lucruri zi de zi fără a vedea rezultate. Pentru că în orice lucru, chit că este vorba despre mers la sală, chit că este vorba de a începe un business, chit că este vorba despre orice, la început trebuie să pui niște muncă. Și trebuie să pui niște muncă constantă, zi de zi sau mai des cu putință. Iar la început nu o să vezi rezultate. O să faci asta probabil pentru o săptămână unde vei fi motivat, iar după care va veni o zi în care efectiv nu o să mai simți să faci lucrul ăsta. Pentru că devine plictisitor și este plictisitor să faci 10.000 de pași pe zi. E plictisitor să mergi zi de zi la sală, chiar și când ai chef sau poate ai avut un somn mai prost. Este plictisitor să te trezești de dimineață, nu știu, să filmezi un video cu aceeași motivație să începi să le editezi știind că ai pus deja de vreo lună de zile videoclipuri și nu, probabil n-ai făcut nicio vizită la ele, n-ai făcut niciun view. Dar hai să luăm un exemplu concret, să spunem că obiectivul tău este să slăbești și încep cu intermittent fasting, da. Iar după câteva săptămâni nu vezi rezultatele la care te așteptai. Și atunci îți spui, intermittent fasting-ul ăsta nu este pentru mine, nu funcționează. Și apoi treci la dieta keto și spui că cred că intermittent fasting nu este pentru mine. Probabil că asta o să zici într-o zi de joi. Și ce crezi că vei face? Vineri, sâmbătă, duminică, că e și weekend, vei mânca tot ce prinzi. Pentru că de nu o să încep dieta aia care o să rupă tot. După câteva săptămâni, iarăși nu slăbești tu 20 de kg. După afli că e nevoie să ridici greutăți. După spune cineva că să mergi la alergat este de 10 ori mai bine pentru că este cardio și arde mai multe calorii. După zice cineva că alergatul de fapt nu este atât de bun și este mai bine să mergi să faci 10.000 de pași pe zi. După care, nu știu, vezi de un antrenament iarăși la sală de push-pull legs. Și înainte să-ți dai seama, tu ai încercat 10 metode diferite, dar niciuna nu i-ai acordat suficient timp ca să funcționeze cu adevărat. Și partea cea mai amuzantă este că majoritatea acestor metode chiar funcționează. Intermittent fasting funcționează, numărarea caloriilor funcționează, antrenamentele de forță funcționează, mersul pe jos funcționează, diferite diete pot funcționa, dar secretul nu este să găsești metoda perfectă. Secretul este să rămâi consecvent suficient de mult timp încât metoda aleasă să dea rezultate. Pentru că de fiecare dată când lucrurile devin dificile și vor deveni, nu te gândi că tu o să începi de luni, nu o să ai zile în care o să mănânci prost, nu o să ai zile în care, nu știu, o să dai schimb la sală pentru că se întâmplă ceva, pentru că, băi, se întâmplă, viața există, poate să apară lucruri care să te oprească din a face, sau nu știu, să ai o zi de naștere, să ai orice fel de lucru, dar secretul este să revii cât mai repede pe planul acela, pentru că nu planul este de vină, nu trebuie să fii perfect, nu trebuie să fie totul perfect. Iar tu, în loc să ai încredere în proces, alegi după entuziasmul unui nou început, pentru că lucrul acela îți dă ție dopamină. E greu după ce ți o dietă 2 săptămâni și nu ai slăbit 10 kg cât ai văzut tu pe internet și ai slăbit doar 2, iar asta se aplică aproape în orice. Se aplică și când înveți o limbă străină, construiești o afacere, și când mergi la sală, și când înveți pentru examene, și când creezi conținut, chiar și în relații. Iar de cele mai multe ori nu avem nevoie de o strategie nouă.
Avem nevoie doar de mai multă răbdare și de mai multă consistență. Iar acum urmează partea care mi-a luat cel mai mult timp să o înțeleg și pe care am mai menționat-o până acum. Este că o să greșești, o să sari peste antrenament, o să mănânci mai mult decât trebuia, o să pierzi o zi întreagă fără să faci absolut nimic, o să ratezi obiceiurile pe care ți le-ai propus să le faci zilnic, o să ai săptămâni proaste, este normal. Scopul nu a fost niciodată să fii perfect, pentru că perfecțiunea nu există. Consecvența nu înseamnă să nu faci niciodată greșeli, înseamnă ce faci după ce ai greșit. Pentru că majoritatea oamenilor cred că după o singură zi proastă înseamnă că au eșuat, sau înseamnă că trebuie să fie toată săptămâna proastă. Și atunci îți spun lasă că încep din nou de luni, sau săptămâna asta este deja compromis. Dar gândește-te puțin, dacă vergi puțină cafea pe tricoul tău, nu arunci tot tricoul la gunoi. Atunci de ce faci asta cu toate obiectivele tale? Pentru că o singură masă nesănătoasă nu să-ți distrugă dieta. Un antrenament ratat nu șterge luni întregi de progres. O zi neproductivă nu-ți distruge viitorul. Ceea ce îți distruge progresul este atunci când transformi o singură greșeală în 7. A doua zi ar trebui să înceapă adevărata provocare. Poți să te trezești? Da. Trebuie doar să accepti că ziua de ieri nu a fost cea mai bună zi, fără să schimbi complet rutina. Fără să te convingi că nimic nu funcționează, trebuie pur și simplu să continui. Pentru că asta înseamnă de fapt consecvența. Nu perfecțiune, ci să revii. Să te ridici din nou și să revii pe drumul tău. Din nou și din nou și din nou. Oamenii care ajung în cele din urmă să schimbe viața nu sunt cei care nu greșesc niciodată. Sunt cei care încetează să trateze fiecare obstacol ca și cum ar fi sfârșitul lumii. Ei înțeleg că o zi proastă este doar atât, o zi proastă, nimic mai mult. Așa că dacă este un singur lucru pe care vrei să le iei din acest videoclip este acesta. Nu mai alerga după ziua 1, nu mai aștepta ziua de luni, nu mai căuta rutina perfectă, pentru că rutina nu este problema. Dieta nu este problema. Antrenamentul nu este problema. Strategia pe care o ai de cel mai multe ori nu este problema. Problema este convingerea că fiecare greșeală înseamnă că trebuie să începi din nou de la zero, pentru că nu trebuie. Trebuie doar să continui și sincer, nu fac aceste videoclipuri pentru că am descoperit eu toate răspunsurile. Le fac pentru că sunt de ceva timp pe treaba asta și eu la rândul meu încă încerc să le descoper. Pentru că există cineva care se luptă exact cu aceleași lucruri care m-a luptat și eu și aș fi vrut să fie cineva, mai ales în România, să mi le explice pe înțelesul meu. Iar dacă tu ești acea persoană, sper că videoclipul ăsta te-a ajutat măcar puțin. Îți mulțumesc că ai fost aici și că m-ai urmărit până la final, ai grijă de tine.